Pe lumea asta oameni buni cât mai trăiți. Și să nu uitați de omenie, oameni buni, surori și frați. Vreau să vă doresc o sănătate cât pe lume mai trăiesc. Și să vă iubiți o viață întreagă pe pământ cât mai trăiți. La mulți ani și numai bine, la mulți ani. Să fiți sănătoși și să aveți bani, să păstrați